Te ador. Cu cine avem onoarea? Am venit cu voie bună, hai bună seara, să petrecem împreună, hai bună seara. Dragii mei prieteni, a sosit momentul serii, așa cum vă spuneam și v-am anunțat de câteva zile. În această seară avem oaspeți de seamă, o artistă care a rezistat de-a lungul anilor pe scena muzicală românească, cum puțini reușesc să o facă. Alături de noi este Raluca Angel. Sărut mâna, Raluca, bine ai venit la Radio Te Ador. Bună seara, cu mult drag, mă bucur să vă aud. Îți mulțumim mult de tot că ai acceptat invitația. Vrem să mulțumim și doamnei Iulia Năstase Lehonski. Dumneiei ne-a adus din nou această bucurie, așa cum ne-a adus și alte bucurii de-a lungul timpului. Vreau să-ți transmită salutările echipei Radio Te Ador în frunte cu colega noastră și administratorul și fondatorul Radio Te Ador, Constanța Busuioc, și ceilalți colegi ai noștri și ascultătorii. Te îmbrățișăm și îți mulțumim mult de tot că ești alături de noi. Și eu mă îmbrățișez cu drag, chiar mă bucur mult de toată starea asta și de toată căldura pe care o transmiteți. Mulțumesc mult! Să începem discuția. Tu ești pe scena muzicală încă din copilărie și practic ai crescut și te-ai maturizat odată cu fanii tăi. Care este începutul povestii? Știm cu toții că tu ai făcut parte împreună cu Monica din trupa Angel, trupă lansată pe piață de Costi Ioniță. Cum l-ați găsit pe Costi sau cum v-a găsit Costi pe voi la începutul activității? Da, eu cânt de la 10 ani, adică cu 3 ani înainte de a intra în trupa Angels. Eu în trupa Angels aveam 13 ani atunci când cântam Așa-s băieții, când cunoștea toată lumea acest hit. Aveam 13 ani, deși toată lumea spunea că aveam 20 de ani, pentru că eram foarte machiate, foarte aranjate pentru vârsta noastră și păream mult mai mature. Dar eu, de fapt, cânt de la vârsta de 10 ani și am început cântând prin festivaluri. Am mers la lecții de canto cu soții Fugaro, am mers la festivaluri naționale, internaționale, tot timpul m-am clasat pe primele 2 locuri. După care, la un moment dat, am avut de făcut o înregistrare Am căutat un studio bun în Constanța și s-a întâmplat să dau de Costi Ioniță. El atunci nu era vedetă, ca să spun așa. Pur și simplu era cam singurul, el și cu Laurențiu Duță, cam singurul care avea studio în Constanța. Și am căutat un studio și m-am dus să înregistrez ceva de la Celine Dion. El a rămas impresionat de vocea mea atunci și la distanță de vreun an m-a sunat și mi-a spus: Raluca, aș vrea să înființez o trupă de 2 fete, o alternativă mai cu minte a fetelor de la André, și m-a întrebat dacă vreau să intru într-o trupă. Eu pe moment nu am acceptat, pentru că eram învățată cu un alt stil de muzică, obișnuiam să cânt melodii grele, stil Celine Dion, Whitney Houston, și nu aș fi vrut să intru într-o trupă dance. Dar ulterior a insistat mama și a spus: lasă, mamă, decât să stai să nu te audă nimeni, mai bine du-te acolo și acceptă. Și așa a fost, am acceptat să intru în trupa Angels. Am înregistrat câteva melodii și de la primele melodii s-au dovedit a fi niște hituri la scurt timp. Cât a rezistat pe piață trupa Angels? Câți ani? În trupa Angels 3 ani. După care casa de discuri a hotărât că ar fi mai bine să continui cu o carieră solo, pentru că începuse să nu se mai poarte trupele dance. A fost atunci o nebunie de 3-4 ani cu trupe dance, toată lumea trebuia să fie într-o trupă ca să aibă succes. După care a apărut Andra în varianta ei singură, cum ar veni, și cei de la casele de producție s-au gândit că ar fi bine să continui și eu cu o carieră solo. Am mai continuat 3 ani de zile și singură, sub numele de Angel,
Am avut în continuare succes, după care am vrut să iau tot showbiz-ul acesta. Cumva încărcătura era foarte mare pentru mine, fiind la o vârstă așa de micuță și cântând cum ar veni de o viață, de la 10 ani tot cântam și am simțit nevoia la un moment dat să iau o pauză, într-adevăr. În acea perioadă în care s-a lansat trupa Angel, s-au lansat foarte, foarte multe trupe, dar trupe care au rezistat poate doar o vară, poate un pic mai mult. De ce crezi că s-a întâmplat acest lucru? Cred că din trupele lansate de atunci, undeva la 80% nu mai sunt pe piață, poate chiar mai mult de atât. De ce crezi că n-au rezistat ele? Nu și-au propus artiștii respectiv mai mult sau pur și simplu piața muzicală și publicul a făcut preselecția? Ce să spun, atunci v-am spus, asta era moda cu trupele. Cumva acum nu mai există trupele respective, dar există soliștii din trupele respective. Adică, de exemplu, Delia era în NND și a continuat singură și acum are succes singură. Adică acum au mai mult succes sub formă de artiști solo. Nici nu puteau să reziste foarte mult, fiind vorba despre o muzică facilă oarecum, adică cu versuri făcute în grabă și doar ritmul să conteze și atât. Acum, chiar dacă nu sunt eu foarte încântată nici de ceea ce se cântă acum, totuși măcar se mai chinuie artiștii noștri să mai pună câte o mică metaforă pe versuri. Sau... Înainte totul era foarte, foarte facil și lipsit de orice substanță. În schimb, erau totuși melodii vesele, antrenante. Acum, dimpotrivă, parcă se merge spre o muzică cât mai depresivă, angoasantă, cu versuri ce exprimă numai răni și suferințe și nici nu mai știi cum să dai, cum e mai bine, ori cum e acum, ori cum era cândva. Sunt minusuri și plusuri și la muzica de atunci și la muzica de acum. Mi-aduc aminte perfect, în acei ani am mers la un concert în care era trupa Angels și Valahia la Casa de Cultură a Sindicatelor din Târgoviște și efectiv după concert artiștii au fost asaltați de public. Deci cred că toți oamenii din acea sală și-au dorit un autograf de la voi pentru că era ceva nou pentru piața muzicală românească și acel lucru plăcea. Astăzi așa la concerte... Publicul era foarte entuziast atunci. Oamenii apreciau parcă mai mult persoanele publice ca acum. Acum persoanele publice cumva se și expun teribil de mult. Adică toată ziua postează ce mănâncă, ce fac, ce... Deja parcă nu mai e niciun bun simț, nicio barieră, așa... Parcă prea ne expunem viața personală așa pe tavă și e mult prea mult din punctul meu de vedere și atunci cumva publicul respecta mai mult artiștii și artiștii își respectau parcă oameni. Spuneam la început că practic fanii tăi au crescut odată cu tine și sunt curios dacă astăzi în concerte oamenii îți mai cer să le cânti acele melodii din perioada formației Angels. Cumva acum mi-am făcut publicul meu care îmi cunoaște melodiile mele actuale și mă apreciază și pentru ce am fost, dar nu mai mult decât ceea ce sunt astăzi. Adică simt că deja ei și-au dat seama că eu acum am mers spre un stil de muzică mai matur, dar normal, așa, pentru nostalgia perioadei respective, amintesc mereu de hiturile din trupa Angels și le mai cânt așa prin concerte. Facem un fel de medley, adică o trecere prin toate hiturile trupei Angels și ei se bucură. Dar v-am spus, când le cânti cu trupa este o altă stare, adică le faci cumva mai profesionist, nu mai e la modul acela de ușurel și... Tu ai o voce foarte, foarte caldă și foarte mulți oameni au comparat vocea ta cu cea lui Celine Dion, probabil că de aceea vrei și să înregistrezi acea melodie de la Celine Dion. Da. Tu chiar ai câștigat premiul pentru cea mai bună voce feminină. Când s-a întâmplat acest lucru și cum ai primit acel premiu?
În 2002, L-ai primit așa sufletește. Da. Și am rămas șocată, stăteam în culise și așteptam să văd ce se întâmplă. Chiar vreau să zic, chiar am spus mamei, hai mami să plec, că nu cred că iau eu niciun premiu. Deși undeva în sufletul meu simțeam că poate aș merita. Așa. Atunci am participat împreună cu Delia, nu mai știu, Michi de la Capital, nu mai știu cine mai erau pe lista de care concurau pentru cea mai bună voce feminină și uite că am câștigat eu. Mi-am mânat premiul Nadia Comăneci. După aceea, pe înregistrare, am văzut că ea a fost cea care mi-a mânat premiul, pentru că aveam așa multe emoții că nu mai știam nici de ce lume sunt. Da, a fost un premiu care m-a ajutat mult în carieră ulterior. Tu ai câștigat un premiu foarte important și la Cerbul de Aur, un festival foarte, foarte mare al României. Dacă nu mă înșel, în 2017. În 2018, când m-am reîntors, practic a fost prima mea reapariție după ce nu mai cântasem de 11 ani, cam așa. Am vrut să se întâmple reapariția mea pe o scenă importantă ca cea a Cerbului de Aur. De fapt, după ce s-a ținut Cerbul de Aur în 2018, cred că au mai fost doar vreo 2 ediții și iară nu s-au mai ținut din motive. Nu s-a mai organizat Cerbul de Aur. Cam lucrurile frumoase se organizează mai greu în România. Asta e. Da, și în general cele organizate de TVR, din păcate, sunt mai multe eșecuri în ultima perioadă. Da. Cum ți-ai cristalizat un stil muzical? Care au fost elementele de care ai ținut cont? Adică, practic, cânti ceea ce îți place ție sau cânti ceea ce le place oamenilor? Acum, când ceea ce îmi place mie, dacă nu-mi place mie în primul rând, nu mă duc mai departe să arăt oamenilor. Am încercat câteodată să fac și mici compromisuri, nu ca să mă cobor, că nu e frumos spus așa, dar să mă gândesc cam ce le-ar plăcea lor și atunci nu mi-a ieșit prea bine melodia respectivă. Mai mult atunci când mă ghidez după ceea ce simt și ceea ce cred eu, atunci iese mai frumos și mă simt mai autentică. Normal, pentru mine este important ca și să înțeleagă ceea ce cânt eu și să cumva, chiar dacă e o muzică mai profundă, încerc să o îmbrac cât pot eu de comercial, dar tot timpul sunt atentă să nu depășesc limita aceea a comercialului. Să fie suficient să aibă o anumită substanță, melodia pe care o cânt. Și important pentru mine e foarte mult mesajul, mai important decât muzica de multe ori în sine. Ceea ce transmite e mai important decât muzica. Piesa zilei și de aceea îmi compun și singură versurile. Exact, asta vreau să te întreb. Piesa zilei de astăzi este o piesă despre care îmi spuneai că băieții de la Direcția 5 au compus-o special pentru tine. Cu ce alți compozitori și textieri ai mai lucrat de-a lungul carierei tale? Alo? Da, ne auzim? Da, eu te aud. Așa, ok. Te întrebam cu ce alți compozitori și textieri ai lucrat de-a lungul carierei tale. Spuneam că piesa zilei de astăzi de la Radio Teador este melodia compusă de băieții de la Direcția 5 special pentru tine. Da, am lucrat foarte mult cu Adrian Stavian. El s-a ocupat cam de majoritatea hiturilor Trupei Angels, după care, când m-am reîntors, am continuat colaborarea cu el. El stă mai în umbră, așa, dar de fapt a compus pentru mulți artiști din România și pentru Andra Valachia și mulți alții. Cu Marius Popa, acum când m-am reîntors, orchestrațiile au fost făcute, o parte din ele, de Orchestra Metropolitană condusă de dirijorul Daniel Zinga. Ultima melodie a fost compusă de Republic Production, o casă de producție profesionistă din Târgu Mureș, și colaborez cu oameni care chiar știu să compună muzică.
Îmi spuneai înainte de a intra în direct că, cel puțin pe plan personal, ești foarte împlinită pentru că ai 5 îngerași lângă tine. Dacă vreunul din ei îți calcă pe urme. Cea micuță pare că ar avea veleități așa de artistă. Nu știu, eu la 10 ani se vedea la mine că aș avea voce, așa că mai aștept ea nu are decât 6 anișori, dar pare că mă moștenește cel mai mult dintre toți. E un lucru foarte... Am 3 băieți și 2 fete. Să-ți trăiască, să fie sănătoși și să-ți aducă numai bucurii de-a lungul vieților. Ce cânti tu știm deja. Dacă vrei să ne spui și ce asculți tu atunci când ești în zona ta de confort, dacă pot să-ți spun așa, ce fel de muzică asculți? Care sunt artiștii pe care îi iubești? Iubesc foarte mult muzica de film, adică când sunt eu cu totul acolo, sunt în zona muzicii de film. E o muzică complexă, de multe ori poate mai frumoasă decât cea clasică. Adică mă refer la Hans Zimmer, Ennio Morricone, Steve Jablonski, sunt preferații mei. Dintre artiști, normal, Adele, iubesc artiștii care chiar au ceva de spus. Adele, Celine Dion, John Legend, Luis Capaldi, Ed Sheeran. În general, artiștii care... și români, Paula Selling, Gheorghe. Deci nu în zona asta comercială. Poate în zona comercială îmi place Andia. Și ca voce normal îmi place Andra și avem voci bune, dar nu. Ieșirile tale în străinătate, cum au fost primite de oamenii de acolo, de români, și dacă ai avut colaborări de-a lungul timpului cu artiști internaționali? Am avut o colaborare recentă la Sala Palatului cu artistul internațional canadian Garu. Managerul meu a trimis echipei de management la lui Garu, a trimis niște artiști și m-a selectat pe mine să cânt în deschiderea lui, dar și în duet cu artistul canadian. Garu, a fost o onoare pentru mine, mai ales că știam că el a cântat în duet cu Celine Dion. Și numai faptul că a cântat cu Celine Dion și deja mă umplusem de fiori. Și oricum are un timbru unic. Și chiar atunci când am cântat în culise cu el, m-a comparat, a zis "Oh my God, you sound like Celine Dion." Vă dați seama că a fost o onoare pentru mine să-l aud pe el că spune așa ceva. Da, e și foarte frumos. Am cântat la Sala Palatului melodia Amazing Grace împreună. O puteți vedea pe YouTube, pe canalul meu de YouTube. Aseară ai avut un concert pe care îl așteptai de mult timp. Spune-ne puțin cum a fost și despre ce fel de concert a fost vorba. A fost un concert organizat cu ocazia Zilei Dobrogei. Pe 14 noiembrie a avut loc și am cântat împreună cu ansamblul profesionist artistic Baladele Deltei. A fost foarte frumos pentru că m-a introdus într-o stare foarte frumoasă, pentru că am cântat din repertoriul Mariei Tănase și chiar mi se potrivește și zona respectivă de doine, romanțe. Am cântat chiar și ceva de muzică populară, deși aici nu mă prea simt, nu simt că rezonez foarte mult cu zona aceasta, dar totuși a ieșit foarte frumos și așa din când în când aș mai repeta experiența. Dar cu Maria Tănase, cu repertoriul ei, chiar m-aș bucura să mai cânt și să fac așa la nivel profesionist. Întorcându-ne la muzica ușoară, care sunt genul de versuri pe care îți place să le cânti? Versurile de dragoste, versurile, nu știu, ai încercat să cânti muzică cu versuri sociale? Da, am și o melodie care se numește Mesaj.
în care este vorba despre un strigăt al copilului, în care copilul strigă mama să se reîntoarcă spre el, acolo e un mesaj, piesa se numește Mesaj, dar de fapt are mai multe mesaje ascunse. E un mesaj social acela și vă recomand să ascultați melodia Mesaj pe canalul meu de YouTube. Da, aș cânta, mai ales că eu am terminat și facultatea de asistență socială, sociologie, cumva îmi place să îmbin din când în când muzica cu sociologia. Și dar în mod, deci cel mai mult cânt de iubire, dar despre o iubire împlinită. Îmi plac mesajele pozitive, îmi place să cânt despre o iubire împlinită ca cea pe care o trăiesc. Deși lumea se regăsește mai mult în mesaje de tristețe, pentru că, din păcate, cam asta simte lumea în ziua de astăzi. Sunt multe divorțuri, multe răni și lumea se regăsește mai mult în versuri de genul acesta. Spuneai despre tine că ți-ai maturizat oarecum stilul muzical, dar aș dori să te întreb în ansamblu, cum vezi evoluția muzicii românești din anii în care te-ai lansat tu pe piața muzicală și până acum? Am spus, da. Înainte se punea... Acum cumva e și bine că poți să îți selectezi publicul, poți să-ți creezi propria ta nișă pe care să mergi. Înainte, dacă nu cântai dance, v-am spus, nu aveai niciun succes, casele de producție nu te băgau în seamă. Înainte ei, dacă credeau în tine, investeau în tine și își scoteau o grămadă de bani de pe urma ta. Acum, cumva, artistul trebuie să își găsească propriul stil de muzică și e mai individualist. Poți să-ți creionezi propriul stil și să îți atragi oamenii prin social media. Și cumva, încet, deși e mai greu așa să fii artist fără casă de producție, un artist independent, e mai greu, dar satisfacțiile sunt mai mari că reușești să fii tu într-un final. Dar este o junglă și în showbiz-ul acesta. Adică e de muncă și te lupți cu tot felul de tentații, întâmplări și oameni care câteodată mai mult te încurcă decât să te ajute. Dar când găsești oameni, faci o echipă frumoasă cu ei. Care sunt lucrurile din punct de vedere profesional pe care nu le-ai atins încă? Acele țeluri, acele obiective care să te facă să te simți un artist împlinit, poate nu 100%, dar măcar într-o proporție mult mai mare decât te simți acum. Să îmi măresc echipa de oameni care să creadă în lucruri de valoare, nu neapărat în lucruri care să scoată rapid bani pe termen scurt. Nu îmi plac oamenii de genul ăsta care sunt activați după bani și care văd mai mult succesul decât valoarea. Caut oameni care să aibă viziune așa în timp, să-și dea seama că investind într-un artist lucruri de valoare își vor scoate banii în timp, nu neapărat pe loc. Și vreau oameni care să fie la sentimentul meu și să nu facă compromisuri, să nu mă determine să fac compromisuri, să reușesc eu să mă mențin pe linia mea. Asta aș vrea, să-mi măresc echipa și să întâlnesc compozitori poate mai buni, pentru că România suferă pe partea aceasta. E plin de compozitori care compun muzică de radio, care merge pe un anumit șablon. Eu vreau compozitori care să creeze, care să-și pună mintea și inima la contribuție, ca să spun așa, care să poată să creeze mai mult decât un calculator. Muzica e nesfârșită în armoniile ei și se pot crea lucruri frumoase dacă te lași ghidat de ce e în tine și mai puțin de ce e prin calculatoarele acestea, care sunt până la urmă limitate și ele. Deși pare că inteligența asta artificială o să ne compună toate, o să ne le facă pe toate, tot omul, dacă scormonește mai bine în inima lui, va găsi lucruri mai frumoase. Ce proiecte ai pe termen scurt? Unde te pot vedea oamenii în acest sfârșit de an 2023?
Eu postez mereu, sunt destul de activă pe rețele de socializare, pe Facebook, pe Instagram și mi-anunț mereu oamenii ce fac, pe unde urmează să cânt. Am tot fost prin emisiuni pentru promovarea noii mele melodii. Melodia se numește Doar Noi Doi. Am filmat de curând și un videoclip la ea, foarte frumos, semnat Radu Bucura. Urmează și alte concerte, alte emisiuni, lucrez la noi melodii, dar v-am spus, doar cu oameni în care chiar cred că știu să compună. Îți place să cânti colinde? Îmi place să cânt și colinde, da, foarte mult. Aș dori să te întreb unde te pot găsi oamenii, care sunt datele tale de contact, unde fanii tăi pot intra în contact cu Raluca Angel. Păi așa sunt peste tot, Raluca Angel, și pe Facebook, și pe Instagram, și pe YouTube, și pe TikTok de curând, deși nu mă regăsesc foarte mult. Mai degrabă copiii mei câteodată stau pe TikTok și imită tot felul de dansuri pe acolo. De dansuri din buric nu m-am apucat că am succes pe TikTok. Cred că era bine să fie atunci în perioada Angels, să fie existat TikTok-ul. Da. Acolo. Și cei care vor să mă contacteze pentru concerte, există numărul managerului meu pe Instagram acolo. Dacă vrei să transmiți, pentru că ne apropiem de finalul interviului nostru, dacă vrei să transmiți un mesaj pentru ascultătorii noștri și pentru fanii tăi care te iubesc. Și eu iubesc pe ei, pe toți cei care mă caută și pe toți cei care se bucură că m-am reîntors. Cred că astea sunt cele mai frumoase mesaje pe care le primesc, acelea în care îmi spun oamenii că m-au căutat toți anii aceștia, nu știau ce mai fac și în sfârșit m-au regăsit. Și eu le spun că mă bucur că m-au regăsit și tot ceea ce încerc să creez de acum încolo este pentru folosul meu și al lor sufletesc, ca să spun așa. Și nu fac nimic decât dacă chiar cred în ceea ce cânt. Și le urez să fie selectivi, să nu dea like chiar așa la orice văd, la orice aud, să încerce să fie să-și ridice un pic nivelul, ca să spun așa, să nu meargă cu trendul neapărat și să caute muzică bună, muzică care să-i liniștească, muzică ce să le bucure sufletul. Pentru că despre asta este vorba. Muzica e armonie, e frumusețe și avem nevoie de ea cu toții. Ascultătorii noștri știu că va urma un micro-recital semnat Raluca Angel cu piesele alese chiar de tine. Pe ce criterii ai ales aceste melodii? Mai mult pe criteriul soundului, pentru că sună foarte bine, sunt gândite bine, au un anumit mesaj. Sunt mai radiofonice, eu cânt unele melodii și mai balade, am și melodii mult mai liniștite, poate și mai frumoase decât cele pe care le veți asculta acum, dar le-am ales cumva special pentru radio, să placă oamenilor mai mult. Raluca, noi îți mulțumim mult de tot pentru prezență, îți dorim mult succes în carieră și să nu mai pleci de lângă noi, dacă putem spune așa. Înțeleg. Nu mai plec. Pentru că ești una dintre cele mai bune voci românești și nu o spun doar așa ca și compliment, pur și simplu asta a fost părerea mea din totdeauna și e păcat ca o astfel de voce să rămână în umbră. Mulțumesc din suflet că vă bucurați de reîntoarcerea mea. Vă îmbrățișez cu drag și să ascultați cu drag melodiile. Îți dorim toate cele bune și sper să mai vii la noi la Radio Teador. Cu drag. Așadar, prieteni, urmează micro-recital Raluca Angel. Încă o dată mulțumim, Raluca, mulțumim doamna Lehonski și să ne auzim cu bine.
cel mai tare microrecital la tine acasă. Ascultă Microrecital alături de Virgil. Se apropie încet dimineața, să termine într-un târziu. O noapte din mine ce mă împiedică să mai fiu ca un soare, ca un soare, ca un soare. Voi răsări în fiecare zi. Mă lupt iar cu timpul, cu mine. Mai pierd uneori, dar zâmbind, și apoi mă ridic, trăind orice clipă iubind. Ca un soare, ca un soare, ca un soare. Voi răsări în fiecare zi. De-i noapte sau zi, nici când nu-i târziu, să dau tot mai mult, să nu cer, doar să fiu. Și nu mă opresc, zâmbesc și-mi promit să iert, să iubesc până la sfințit. Ca un soare, ca un soare, ca un soare. Voi răsări în fiecare zi, ca un soare. Ia un loc și bucură-te de artiștii tăi favoriți în cel mai tare microrecital direct la tine acasă, live alături de Virgil. Nu-mi iubi sărutul, va îmbătrâni. Nu-mi iubi ochii, se vor închide. Nu-mi iubi mâinile, te pot trăda. Nu-mi iubi cuvintele, se vor sfârși. Nu-mi iubi sărutul, nu-mi iubi ochii, nu-mi iubi mâinile, te pot trăda. Nu-mi iubi cuvintele, se vor sfârși. Iubește iubirea, iubește iubirea, oh, iubește iubirea, oh, iubește iubirea, oh, iubește iubirea. Nu-mi iubi pentru nimic în lume trupul, se va schimba monosit. Și nici tăcerea, să nu îndrăznesc să-mi o iubești. Ultima va fi fără sfârșit. Nu-mi iubi sărutul, nu-mi iubi ochii. Iubește iubirea, oh, iubește iubirea.
iubirea. Nu iubi copilul din mine. Poate deodată se va împiedica și va crește mare. Nu iubi ce ești tu lângă mine. Poate va veni o zi când am putea trăi aproape, aproape departe. Iubește iubirea, iubește iubirea, iubește iubirea, iubește iubirea, iubește iubirea, iubește iubirea. Dacă vrei să rămânem pentru totdeauna. Micro-recital. E o nouă zi, încă am timp să mă las purtată de tot ce simt. Pașii mei cândva au rătăcit printre labirinturi, eu am obosit într-o lume goală, fără repere. Inima de mine pe tine te cere. Doar noi doi și cerul peste noi, fără ploi, nu e soare apoi. Dacă lumea toată ar cădea, eu mă țin strâns de mâna ta. Azi e lună plină, plină de noi, și pământul cântă pentru amândoi. Iubirea e acasă și mi-e bine. Nu mai vreau lumea toată, te vreau doar pe tine. Doar noi doi și cerul peste noi, fără ploi, nu e soare apoi. Dacă lumea toată ar cădea, eu mă țin strâns de mâna ta. Doar noi Doar noi doi și cerul peste noi, fără ploi, nu e soare apoi. Dacă lumea toată ar cădea, eu mă țin strâns de mâna ta. Mâna ta, Micro-recital. Am rătăcit pe pământ, n-am știut nici cine sunt. Chiar și umbra mea plângea. Tu ai simțit durerea mea, te-ai apropiat cumva să-mi vindeci inima. Doar un pas spre tine,
Fotobea, știi bine, Fredo, n-am iubirea, mai știi cum cântăm. Lasă-mă să te cânt fără niciun cuvânt, să te cânt cu inima. Lasă-mă să te cânt fără niciun cuvânt, tu ești melodia mea. Aproape de tine, de la pământ până la cer, tu m-ai ridicat. Aproape de tine, de infinit, într-o clipă tu m-ai legat. Noi ne-am luat de mână amândoi, să luptăm n-a fost ușor, am schimbat căderea în zbor. Nu, n-aveam armele cu noi, dar aveam ceva mai mult, aveam dragostea în noi. Picături de rouă ne curgeau în suflet. Fredo, n-am iubirea, mai știi cum cântăm. Lasă-mă să te cânt fără niciun cuvânt, să te cânt cu inima. Lasă-mă să te cânt fără niciun cuvânt, tu ești melodia mea. Aproape de tine, de la pământ până la cer, tu m-ai ridicat. Aproape de tine, de infinit, într-o clipă tu m-ai legat. Lasă-mă să te cânt fără niciun cuvânt, să te cânt cu inima. Micro recital. Știi, noi oriunde ne-am ascunde, oriunde am fugit, iubirea ne găsește. Dar eu o aruncam departe, ca pe o piatră goală. Uitam că diamant ascuns m-aș fi stins în brațe reci pe drum, dar m-ai prins și acum eu mă adun. Lasă iubirea așa cum e, lasă iubirea să vindece privirea ta. Voiam fără cuvinte, lasă iubirea așa cum e, lasă iubirea să vindece. Sărutul tău nu-mi e de ajuns acum, pentru că noi, deși n-avem nimic, vom avea tot. Chiar și visele mele din tine s-au născut. Hai să le duci departe. Mi-ai scris atâtea versuri calde pe inima mea rece, să plece toate umbrele. Și cântam ca două note pline, ne pierdeam prin simfonii în doi. Lasă iubirea așa cum e, lasă iubirea să vindece
Ai ascultat cele mai tari piese ale artiștilor tăi preferați. Virgil te așteaptă și data viitoare pentru super piesele preferatului tău. Micro Recital.